ca să spargem plictiseala. Fetele de aici luminează seara, băieții sunt și ei, sticla de șampanie. 1, 2, toată lumea știe, deci toată lumea sus pe mese. Toate fetele dați din fese, fetele stilate, hai la bară. N-aș putea să vorbesc de plictiseală, am ales, nu vorbesc frumos. Până la final te întorc pe dos. Avertisment, e un compliment. Vreau atitudine la tine în comportament. Inocent să devin dependent. Insist să te miști cât se poate de lent. Insist să o faci cât se poate de bine. Vreau să plec dimineața cu gândul la tine.